nutritoria noastră, Irtarica mănăm de cheamă, ama București faci mult arcoare și are multă neauă și vastațea își dori să ne aflăm cu oaspetele de tora seara. Și fuși lungă calea de București până acolo, până Gârții. Tora seara avem oaspe, așa cum zici, de Gârții, la Lian Teohari, din neveniște moabeta armânească. Ne hârsim mult, simt tora seara de adun și să învățăm cam multe lucruri, titini, tibana tau, și lucrurile ți le de arăți partea armânească. Bună seara! Bună seara, Flore! Bună seara, Armâna mea media! Bună seara la mutrătorile a voastră, la mutrătorile a noastră. Serios ne aflăm, tu moabete armânească de Cafi Joy. La Liantini știu că n-ai mutrit zili de Arada, tu ani de Sony, mutrim tot na cloțiși când ne dai vără hăbarii. Și știi că la Hurhita avem una întrebare care ține de zărținea noastră armânești, așa că te întrebăm știne să spunem dau lucruri, tipul pâini și părință. Le știu este, axia este. Eu știu Iane al Theohari, de Hionohori de Seres. A mei părinți sunt Gheorghe al Theohari și Marița al Serete. Și amici doi sunt armâni, era armâni, nu bănează tora. Ama sunt armâni, cu ardețeni de la partea alfende de Smixi și de la partea Limumii de Avela. Aia este nizăsără, aia este știu, nu le căftai mai multul, nu mi-am dus ne Avela, ne Smixi, că ne ajunge. Nu te-ai dus Avdela, tu ai dus Avdela. Nu mi-am dus că nu s-a stichisi, nu puteți să mă duc. Nu puteți să mă duc. Aia este. Tora, ameli, străpăpânile ameli, veniră, văziră de acolo, tipul anul 1850, 60, de munte, cum făcea atunci la armânile, cu copiile, cu tot tipul, cu toate bercherile, cu femeile, și aflară, văroară, ninga Hionohori pe muntele Menichion, în seară. Acolo nu era mult ghine, protul chero, oamenii de loc nu-l vrea ninga el, le-a venea, zbătea, v-am zis doar care va proști ninga el, ama era și ani ahtări, vine și cu Macedonie colo, și fănărșără și cu metaceaz la acolo, și văd mare, și face funico mare, anamesa de el, păroară, le aflară, cheamă, Alexis și Cradlu, până în 1913 era Turchie, de apoi vine Elada, și ca tu anul, după 1916, văziră oamenii de loc acolo de Hionohori, depusără la cicioarele a muntele și adrară altă hoară, adrară Inusa și armaseră Hionohori, mași armâni. Era armânească hoară, de-apoi aia. Știți, Ivati, câte femei de armâni era atunci ta hurhită în hoară? Cât mare era hoara? Nu știu. Protași nu se răpsene, vărântau 3 femei, de apoi pagalea nu se răsănanță, și sfeațără mai mulță, nu știu câte femei era protlugiro. Vai să câte femei era anda tine, anda te amintași tine acolo. Da, eram eu. Hai să vă zic. De apoi a fost de apoi aș face Polemlo în 1940, germanazle, dalazle, au la noi, de partea de tata soarele de Alfremona, era vulgarile. Vine acolo vulgarile, era vulgari. Și zură 4 ani cât și zură vulgarile acolo, văziră el, de apoi aș face anantul Polem pe ladă, și face în filiul, zicem noi,
civil, cum nu știu, polem, Yeah. anam și-a de frați polem la ăștia feațe, coara s-a sparse și smata feațe, tu năinele țânțăți. Smata feațe coara, tu năinele țânțăți. Tipul năinele țânțăți. Yeah. Unele n-au șut de țânțăți. Yeah. Unele n-au șut de țânțăți până 60, era chirolul ce a avut mare anaptixie, coara. Avea... că nu-l duci zborul, și-a trat căsuri, avea bani, s-a adunat mulți oameni acolo și făcea lucruri, multe. Ama asta nu ținu multul, toată Ialada avea probleme. Și la toată lumea avea probleme, la noi mai mare, că neam de trei poleme. Acolo, tora a noastră, până își fugă. Își depună în șar, își depună toate hoare, își depună în șorună, să-și ducă de Germanie, își ducă să răscând la Australia. Și așa, asta ce anaptic ce avea, de năse. Eu mi-am amintit de unele n-au șute să trei. Tunisli ani, de unele n-au șute să trei. Ce mi-am amintit eu, până eu mă duc la școală, eram acasă, învățai mașa armânesă, zburam acolo mașa armânesă. Era ghine. De apoi ne ducem la școală, acolo, acel chirov vine un dascăl ce ne bătea mult mașa avea zboare armânesă. Și așa, ficiorii tuhara asta, de năseri să zburască armânesă. Nu în alța să zburăm la școală, nu în alța să zburăm la Măhăla, acolo când ne jucam. Nu puteam să zburăm armânesă. Ma nu în alța să zburăm și acasă. Avea dreaptă toți matitazele produți, șpiuni. Unde anantul își prădădea, iani a zbură armânesă, ză și zbor armânescu. Leana ză și zbor armânescu. Cădea părșină și așa stăle. Ficiorile de coara noastră nu a zbura armânesă. Aveam mările ce a zbura, ama noi nu a zburam armânesă. Așa era. Atunci era fără ți-altul mi-a întrebat și îmi pare că au aprins. Întrebarea asta era legată de hoară, care să spui nici cât largul este de seres și cum îl vezi ora după... Părțe kilometri de seres, asta pe muntele Menition, astăzi este măși, căsuri mșate, trăveara, are vârțânțesc căsuri. Aia este kilometri. Da, erai tine acolo la sculii, câți armâni aveam în hoară? Da, eram la sculii, eram la sculio, fără 70-80 ficiori, eram mulți. A mea taxi avea 18. Ama în hoară câte case era, așa? Câte case avea hoara? Da, vreo 100 case. 100, Ok. Magăr și să le spunem amotritorilor a noștri că masa aibă văra întrebare titini, pot să îngrăpsească sunt live-ul și dezvârtește tora pe Facebook și Maria ți este o de adun cu noi ca totna, van ajută să le aduce mai stia întrebări tu moabeti. Și aoații îmi întreabă în dreptul Maria, ceva, zisi, cum o ținut limba, maca nu aveați mai să izini să zburăți? Aveam învățată că doar eram niți. Până să ne aveam învățată că doar eram niți. Ama de-apoi eram de ficiorile ce toate le știu, toate le cunosc, ma nu le zburăsc. Puteam să zbură. Duchia oate că tine zăsești că i-avzai părinți, i-a lanță păpânii, soia, i-avzai cum zburea în anumite de la mările și de acolo o învățam.
am limba, ama nu așburam. Nu așburam noi. Ok. De apoi să ne spui niheamă mea, în BTC sculia acolo în Hoara, că și, de apoi... Până 12 de ani și zum acolo și onocori până mi faci 12 de ani, când mi faci 12 de ani, mi duci la gimnaziu, seres, în seară. Ești mută și fumealea noastră, cu bărăfeni de un casă acolo în seară și ne ducem în seară. E, acolo în seară, aveam armânește, mași părinții, s-a zburat un conandul și când va inea văr armână acolo, văr pap, văr tetă, văr oaspi. Văr oaspe acolo. Tot Maria întreabă când o acățași să zbură și să armânească. Am avut vă spun mai înapoi. Vă spun mai înapoi. Că prinde suc și nici de alte lucruri, ora ce altă vrei mai drept, vă spun aici. Sigur, să spui de apoi a mea, zici că a închisit și a drat și sculia de gimnaziu în ser. Și de apoi să spui cum a lipsești asta, zânatea, ți-o apuci tu bani. Aia se face dipca de dihi. Dipca de dihi. Când după ce am eu gimnaziul, adram unul tmimă și ne ducem la un frădisteriu, la un școliu, ți Andreea de matitazle, îți dai exitoșuri la până epistemiu. Asta este frădisteriul. Ți Andrei ca maghini, ta să-mi dai acea... Eu eram bun la matematica și vreau să-mi fac categorii de matematica. Toamna asta tmimă, era învățață, era una tmimă ce se face de plușoane, era învățață matematica acolo, băgară și doi ce avea părinți axomaticați, era toașcheri părințile lor și vrea să-ți ducă la școlie. Atrară el cărțile, un cu anantul, le atrară toți cărțile. Trebuia să-și ducă la este școlie. Eram zații, noi le avea drată, eu nu aveam adrată cărțile. Era și un cușorin al meu acolo, am zis, hai, dar răstine cărțile și ne ținem toți adulți, dăm citășuri Athena. Tip tușoanii, pruftușii, eu le adrai cărțile și eu, le petrecu și eu cărțile a mele acolo, tu rățăsăm, și ca aia de aia mă ți eram zații și ne adrețeam toți, îți dăm excedășuri, acela am trecut mai eu. Alții doi trecură în altul an de apoi. Ne aflăm acolo la școlie. Ai găsit de la tine că era mulți zori toți ani. Era mulți zori, astfel că erau altul gărții, aveam dictatorii. Noi dădeam excedășuri pe unenile în 171. Era dictatorie și vrea mulți să-și ducă la ea școlie. Vrea mulți. Și era jore trastreți, când o caftă mulți să-și ducă la una școlie, asta mai jore de când o caftă pșeni. Spunem că este zborul de Academia de Așcherie. Este zborul de stratificașcă școlie de Velpidon, Academia ce scoate axomaticajele, între Așcherea și Gârție. Și tu prost luam de tot acea parei de dații tineri, mai tine aproftusiști a sintri. Axis a stihisi, și anul doamn vine și alții doi. Arantan. Ok. Vreau să spun niheamă ți lucri am învățat tu zânatea asta, care pisescu că fuzorii la sculii și după aia tu lucrurile de cafizu, ți lucri care le-am învățat și acolo ți ajutară pe calea banii. Întreea, eu și un om ce
ascultă mult, vede mult, aude mult și daima înveț. Tora este lucruri să învățăm acolo. Sunt este să ne hrăjești cu trăbana. Proda ne învățăm cum să ne purtăm între noi, cum trăim și între noi, cum să închișim ziua, cum să le atrăm toate astea. Cum să zici că altul, multul, ascultul multul, știu că tinerii au să-mi da multe și vă zic că acolo de un stradiot ce era maștur, învățai cum își bag două chețari, una pe înaltă, una pe înaltă, și aia și două chețari nadară, una cu mătecă de ștismă. Acolo de o mi-avzăți, mă vedeți? Te avzăm. Acolo doar învățai de un stradiot că nu prinde și luăm apova și lișor, am aprinde, zbăgăm și le vedem mult ca da lucrurile, trebuie să scutăm unul și berazmă, că aluntra va adichipsim. Prinde și vedem, aia este ce prinde și aflăm, scăftăm, să aflăm, aia este ce vedem, cum și față reacție. Prinde să le căftăm toate mărginile, și fica, vedem lucrurile cam ahânda și după aia să zburăm, nu de prota. Așa. Acolo mi-am învățat să ascultul, zved, saltul, nu mi-am învățat stac. Asta nu m-am învățat. Am văzut să adrăm, oamenii nu pot să învețe toate. Așa nu este. Așa este și este geni, nu tățem atunci când spunem lucrurile. Așa este. Spune, cheamă la Iani, cum crescu mirachea asta? Cum fitursiși, cum crescu mirachea te îngrăpsare permânește? Mirachea te îngrăpsare permânește o aveam de daimă. Asta mirachea o aveam. Ama nu puteam să aflu tropul. Cum va o dare asta? Cu gârțescă gramate, cu alfabetul gârțescu, îngripseam armânește. Ama asta ce îngripseam, m-aș le dădeam să le adevășească văr, nu ducea să îngripsescu, că nu aveam băgată seamne, nu aveam băgată cum prinde să se îngripsească, nu se adră un alfabet, nu se adră și pe gârțește alfabetul, nu se îndreapse, trebuie să da, aia este ce zburăm, aia este ce țem, să-ți vadă și pe carte. Nu-și făcea aia lucru. Aia este merea că eu aveam, ala nu știam. E doar eu, tot chirolul eram apus, eram în afară. Tot chirolul, vără nu mi-aflai cu armâni alții, să ved ce dară, cum se face și ama. Și ananță, deși știi, bă, a fost lumea era engleză. Nu puteam, nu avea internet, nu avea ceva, nu aveam cărți, nu aveam oameni să ne zică, să ne spună acțiunea aliuntre anantă. Și ne zboare, nu ne știam istoriană. Și nu știm ninga. Nu știm ninga. De apoi, eu, toți ani, mi duc și dui tu așcheri 15 de ani. Aia ani, nu aș zbura armânește, nu aflai barzână cu armânește. Zi mai înaintea, că aveam o mare problemă tu fumeale, aveam nicotira cu o lângoare ce nu treață,
creștea ficiorile, eu puteam să le iau un sindac de toașchere și fugi cu vasmolul al sindagmatarchii. Colonele astea pe anglicește, doar nu știu cum îl știți voi, noi știm sindagmatarchii. Tu țiliki insisti tu pensii, tu sintaxi. Eram 43 de ani. Mult agonia fugi, acel era lucrări atunci și aveam ficioare ce înghișea lichiul și predea și Nigael că blearea mea nu putea își da ceva, blearea mea să avea paradată. Fugi eu și ne ducem în surână. Acolo nu dacă ți-ai cu armâni, cu actări ceva, am să dar un alt lucru acolo, cheamă, și cât bizi șnica lichiul și-și duce șnica la panepistimiu, luai nicotina și o întrebai, îi zici, tuhara ta, ia tuhara mea. Îi zici, tuhara mea. Ne ducem tuhara lei. Ne ducem tuhara lei cu anul 2007. Acolo tuhara lei. Cât ne ducem acolo tuhara lei asta tu câmpul. Eu pe curar de munte, ne duci tu câmpul, ce facem acolo? La cafenea nu vreau să mă duc, atrai una madră, atrai una câtimă acolo, băgai turlii de prăvță. Oi, căpri, cali, câini de cucurarul, gălini, papsi, de toate. Și aveam mult lucru acolo, toată ziua mineram acolo, aveam și luată și o bleare de zvârgărie să-mi trească nicotirea mea și eu mergeam de țările acasă. Acolo eu mergeam de țările, intram pe internet, ieși internet, ieși și este Facebook și așa, și porni și mi amintesc câftam cântece, câftam armânește, câftam una, câftam anandama. Alchit eram eu, nu știam jușcaftul, mi legai timpul șuțata noastră, șelul nostru, Gheorghe Olimpios, și îți atraeli, horul, una anată, cântece, cu este. Învățam de acolo, luai o legătură cu armâneștile, aveam alțată, țânțăți hânțăani. Asta ce vreau, nu puteam să o aflu. Ne la noastră zățată, ne la panelenică omospondei. Că ce tuti dănășea, nu-și ducea înainte. Dănășea, era acolo, hor, joc, vârcândic și este. Vrei să că era eventurea și mașunoară, dar oricru an și după aia nu avea alte... Avea de zile lucruri. Eu vreau mai multe lucruri, înveț, mi-am văzut pe internet scaftul nici cântece, de una de altă. Trecut Tirolul și ajungem până la pandemie. Tot Tirolul chirut. Dip chirut. Aia este Tirol. Nu era dip chirut, că a Cristus pravda. Învăța și sadari cași. Acolo, aia este cu prăvzile ne scoți meragea. Atrai copiii mari, scoți lapte, mi duci la unul școlie și mi-am văzut sadar cași, mi vezi cășarul. Toate astea avem mirache, noi mamările, să le bânăm când eram niți, toate astea le drai. Mă da bânai. Toras, te întrebăm nici-am. Să spui care este misticolul, tasia să cașlu mult bun. Filip, te așteptat. Da. Tora, ca să dai caș bun, prinde să ai lapte bun.
transcribă laptele bun, prinde și adari pasterio și bună, și de apoi acasă îl va să facă bun. Și daghiile sunt. Ama laptele prinde schibă bun. Și nu aibă microfii laptele. Laptele prinde schibă aspăstrit. Tora, tu ești chero, că tu te ești să fac, tu câmpul, tu că se bați, să-l chirolul, atunci la noi să atracaș de munte. Era altul chero, știa multul ghine a noastră părinții, păpâni, străpăpâni, că ună oaie, ca să avea uzul caldul, aia să vă zică că are mastitidă. Nu-l băga laptele de ața oaie, tu lapte ți-a dracaș. Ei știa. Noi, tora nu știm și nu putem să adrăm bun caș. Ama ca să adrăm ca cum prinde pasterio și ștute ațale să-și fac tipul pasterio și vă adrăm bun caș. Bine. V-ați întrebat altă oară cam amulte. Eu aveam de năsădă. Aveam la chirolul de pandemie, când ziceai că te-ai... Ajungem la chirolul de pandemie. Acolo doar tu chirolul de pandemie, cum să zici, aveam un împliare acasă să mutrească nepochera, ne spărăm toți, cu sârghii, blearea ce aveam acolo să mutrească nepochera, să nu ne aducă corona. Și armași eu cu nepochera acasă. Fetele era în Sorână, Helena era Athena. Acolo eu eram, doar văzui una reclamă de suțata armânilor de Athena, că va da sculio pe internet. Le petrecu una de mândare, mi băgară și mine tu una tmimă, și am văzut și o armânesă și mi faci tu 67, mi faci matite. Tora vine și apandisea te-a întrebat să avea băgată Maria, că ea vrea să știe când au hurchei învățarul. Când au hurchei? La 67 a hurchei s-a Viovăsescu, s-a Îngripsescu, aveam una bună taxă. Era bun matitați. Aveam una multă bună dașcală. Aveam dașcala iertata Vasula Nimbi. Nu știu ca să știți. Știm, Dumnezeu să iartă. Știam. Iertata sufletul îți dea între noi. Ne băga nici când de aschișuri acolo să dramă, nici când de... Și eu am trecut vreo 2-3 ani, meși, aș fi și să Îngripsescu. Unul are scos pe Megdanie una îngripsire a mea, un dialog, să adrăm acolo, să ne băgăm însă să adrăm. Zice, prindeți zvadar, să deftursim alfabetul. Nu l-am învățat schinii la Iani. Nu l-am învățat schinii, zice. Haide, de doar cheie. De doar cheie. Eu vreau să învăț. Vreau mult să învăț și așa le învățai. Eram aușa, mai le învățai. Știam și anglicăști. În armânească aveai iuva și limba, zboarele le aveam. Zboarele le aveam. Viviul ce-a dram matemă era al formatachii. Este mult bun. Este mult bun Viviul. De acolo, cât o câțai acel Viviu tu mâini, de acolo își desgrupa, zboare, își desgrupa. Acșe vă zic asta, acșe asta, Ananda, acșe, toate, niniatul minte. Toate le aveam, le știam, și zici, eram un ficior, ce toate le știi, toate le ziceam, știam, nu le-a zburat. Nu le-a zburat și nu le-a zicea. Avem și o întrebare de la Chira. Cum? Iertare, spuneți, aveai terțare și va bag întrebarea de tu 4 meși
tipul ar fi și matematele astea, am grăbșit, vedeam și pe geam și vedeam neaua cum cădea pe scurtul. Cădea neaua în afară, zice, cade neaua și lua aia să zboară ăla, cade neaua și o lucrai cheamă și două zile scoși proda în primă. Asta era și întrebarea țină vine de la Chira Manțu, care vrea să știe care fu prota ta în grăbseare și că apândăsi și iar este poema tu țineau. Cade neaua. Tora aia să am grăbsit, mai strămine, trebuie și caie, vreau eu, miracea mea, nici de sufletul ăsta și o îngripsi. Eu pe gârțește nu îngripseam ceva, nu îngripseam. Dar mânește în vine și îngripseam. Axi, protul anul ce trecut, am gripsit un textul, într-un preasene. Între unul și caia, ce sfeațe, spune, unul în preasene, am gripsit asta, o scos tu migdane. Am gripsit, o lucrăm, cheamă cu ananțul ficior cu ananțul și m-a dat, ficiori. Bărbați, plec, seara, ficiori vățăm. De taxe, o lucrăm, cheamă, și o scos tu migdane. O scos tu migdane pe Facebook. E ce sfeață acolo sfeață asta. Ne-am gripsit oameni de oa, comență, una, de anantă. Ce sfeață, ce asta? Ne-am gripsit și un zice, îmi trebuie să oa cum mă gripsește un om ce nu știe românește. Gestora este om ce vă zic. Asta bună este, asta urâtă este. L-o întrebai. Ce vrei zici? Că ce o îngripsit asta? O îngripsit și tribun. Că voi acolo tu cârței ce nu știți românește, nu puteți să îngripsiți. Tine cum îngripsiți așa? Mersi, am zis, luai că e rete de asta, zici, haide, nu-și arăte de mine asta. Ne cunoscum cu el, de acolo, asta e Oane Nicolae. Ne facem soț de băia asta. În câfta, el cealaltă aia îngripsită, ce aia atrată, eu ziceam, ceva nu am îngripsită, el zicea, nu poate, ce aia îngripsită, zâni, aia sunt mai strămine, petreați în sfet ce aia îngripsită, ei petrecui nici când lucră ce îngripsim, zice, tine și mare păt. Zice, tora este om, tora să arăte cu mine, mă, ce să adaugă tora? Și așa, și-am luat găirete de astea tute și arcășii și îngripsescu, le întream maghiene tute ce îngripseam, mi-a dai soț și după ani să câftam cu tira manțu, câftam și mi-a dat soț pe Facebook, nu mi-a dat. Trecea ani, nu mi-a dat, nu mi vrea. Am îngripsit aia și cheamă tu mecdane, mi-a dat schira soț, când tu 2012, îmi pare, ne aflăm o oară acolo, calchidichi, ce vine una verge de puși acolo, ne aflăm în deade și vă rădau 3 cărți acolo. Vreau să știu teamă din cărți, că asta era una dintre întrebări, vreau să știu când a făcut prota oară anda pidu și una carte am grăbit. Prota oară nu era este cărți, prota oară era cartea ce luăm să adrăm matematică, vibliul de matematică. Al forma al tașii. Prota era asta. Când o acățai legătura cu ani, în petrecut și ne descris și cheamă căliurile. În ce ne-a zburât
trăfitoala, Academia Tinitrandu. Intrai acolo. Ama intrai acolo. Acolo aveai tutti. Acolo mi ciudisei, nu știam ce să mi-acați. Mi-acățeam de una, alțam în altă. Am mult, mergeam bine, mergeam cu prima, mergeam cu... Asta ce sunt mai scurte. Nu am... Nu pot să aștept să te văsesc cu dragă carte. Voi cărțile ți le apropiași de la Chiraș, de cartea cu poema, cu antologia. Aha. Nu este cărți, nu sunt de minte. Care cărți ne-a dus și Chira? Ne-a dus și Feclitor de zboare, ne-a dus și un alt una antologie a lei cu poemate, prota ce scoase, a lei, m-am mult chero, nu treceam cu Feclitor de zboare, că acolo era de mulți, șapte tațe peitați sunt acolo înăuntru și de acolo aveam mai multe poemate. Era mai multe turli de îngrățare, Mai multe turli de îngrățare de asta. Care să ai mirachi să spui și vreo poemă de-a ta. Vă spun, Jama, vă spun, proda vă văzut, asta, eu cum mă îngripsesc. Eu îngripsesc când am una duchiare de ceva să-și față. Când își față ceva, când își față un lucru, pot să îngripsesc și pe una temă. Ca să-i bați una temă, vă uleau, vă lucrați și vă îngripsesc una pe imă și pe tema asta. Mi-am duchimsit și îngripsei și pe muzichie. Am un nipot, a sor mea, este muzicantul, îngripsei el să joacă flauta, îngripsei una muzichie și pe una muzichie îngripsei și una primă actare. Doar v-a văzut una de case lui ei. Proda asta xinitia. Aia o îngripsei are vreo 20 de ani, când mi duc și petrec cu filmul, se va vedea Tuxane. Îl petrecui acolo la aeroportul de Atena și pe calea ce mă turnam, eram până psihologie altă, până și ajung de Atena în șar, întreb și aia este pe imă. Xenetia. Poarta n-a gutit Xenetia. A venit și a nostru Gheorghe, a hăladane cu atac tândia. A sunt zăhilo a meu fugești. Alsași casa, alsași Athena. A sunt alsași părinții. A sunt alsași Elada. Vin și te petrec cu dor. Vin cale bună stăor. Vin și-ți dau eftia al vende și ai cu tine Tuxani ajutor. Ne îmbrățăm, multe nu zicem, tu ochii ne mutrim, doi ne ghini ne știm. Calea trăgoala casă a ghișei, idile mânduieri me mândui. Tora neam ficior Tuxani, trănau politii și deșcliși pe ani. Nipoțile va crească, tu nou patriză, veaclea și nu a gârșească, neam una crefai că el pilă. A câțai cândic dicșane, ma nu tu să-l cându, că mi-a câță un mare, ca de-a zgrumare plâng. Noi luceam tu gușe,
mai mult mi-a strânge. Voi și-l scot de acolo. Mai el, architul ar mase, cu ceva, nu spinge. Aia era de duchiare. Duchiarea ce aveam, Era Zorea că Fuzihilo, alargul. Fuzihilo. Doar aveam un muhabete cu un soț din coară și ca pe șicaie zis el, ai, voi ți-a îndrăgeți cântice, a dat și un cântic până la nostru. Fema era aia în arghere. Și zui, și tu, două zile, scoși aia pe imă. Tu mușada a noastră hoară, cu jumătate de mea anul, trăurnechi și le avem, îl petrecut Dumnezeu. Mări gheață și feațără, de lângori și năapără. Iar abunia în geamin frați, și te trepșea fărșlea părați. Anță iaște zua lor, haidă și năcățăm pucot. Când de clună și îngheșim, aia ei vină și te neșim. Ore a ianarghere și tamaturgați, erat gheațele buni, ce nu la părați. Preftul, ia-și cuteți un cap, dai-mă acum acșe adrat, cornul și-a vlogheșească, până ghirlu și-a îngheșească. Și nu greșim epitropia, dai-mă el mută furtia, pișare cană și o adreagă, și mare measă să ne bagă. La organe zbăgați părați, chefi bună tras adrați. Tută oara el va zbată, și voi tu cor va zbuirați. Orea ianarghere și tamaturgați, erat gheațele buni, ce nu lua părați. Tot aia s-a îngrăpșit pe tema. Aveam tema și a îngrăpșit aia pe tema. Ora, nu știu ca să scândă văroară. Ia, mai că ne scânti de poema Tățirea Dragi, fără băgate și tu cânti. Deci ne spune cheamă cum să faci este lucru de Adraș și de holul. Nu aveam aura, v-a văzut, pe AI, zici, ce? Nu, să-i spui cheamă cum o abetea de ajunsești e legătura cu Mihai Preste, de băgă holul la nescânti poema de data. Tradoara, aia se cântece, și trei cântece de pe și scândarea, pe imatele mele, și față de cântece. Protul cântece cu asta coara din neau. Aia nu ieși pe de ea, și-are cântată ama. Scândă, lucândă Dimitri Cocone, mușichia o băgă, ștergul Purnara, de Amer. Ștergul Purnara îl aveam stratiot, când o eram eu la Hago, în sus, pista în Alexandropoli, acolo, la F. Aveam țineam o legătură și ne-a grăbșel mușichia. Tora, zețul an, scoși două poeme de acolo pe Facebook. Unul vizui un coment, unul da, zice, a grăbșit un om acolo, zice, aia este stiguri, aș vamă de singuri iho. Deci, mersi mult este ce vizuiți, adică și acolo, deci, ce-mi se dezboară și este. Deci, care asta este, nu? Deci, am să scot aceea iho, pe treați-mi, îți vezi ce iho să scoti, stigurile astea. Vizui Mihai Prefti, ce are cântată, ce are îngrăpșită, ce are adrat acând de lucruri. Deci, care ajutoră asta, care este? Tu două zile, mi lua pe Messenger, îmi zice, cum ți-ți pare că vă vrea să lua alții? Eu îi petrecui cu a mea boață, unui zice, ce vă vreau? Dar zice el, axia, îmi zice,
depușeam o oră în Petrață Cânteclu, am gripșit cu eho, cu toate. Mi-a întrebat ca să am văraltul, petrecui fără două nega, aleap și nega unge și voi și-l bacu, lipsesc cu două cântice, a dar un CD, voi și-l bacu, nu-într-o vai le dai, nu vai le dădeam, mi hârșii multul, eu ca asta, ne-a dat din ea, băgă, își dau pe ema de ameale, sunt treningamenii tine treți, și merșenii, aici două cântice, sunt peste horea meale, la sedilul Padra Alexei. Îmi pare asta e sedilul de Șoniță, scoase Mihai. Mai trebuie. Mușat, de la pțânii și lucru cam mare. Inșir poemati, inșir zboară cu fără băgate și tu... E n-am mara, până... Asta eu ne-a dat chef, nu am sănate, nu am... Merșeaște. Am, știi, am îngripșeaște un om ceva. Va, aia tu ți-a îngripșit și o împartă cu alții. Va, și-o da și la alții. Și-o devășească, și-o vadă, și-o dar. Nu le-a dar maștrătine. Vrei șapză, vă bun spor și de alții. Am avânzit mași bun zbor, pașapză și urât zbor. Toate vă le răvdăm, ce să drăm. Am îngripșit. Dacă spusești că prota Hurhișa și scănoști mai mulți armâni din mai multe locuri cu furnia Facebook-ului, cu furnia ordinariei pe aista pe mediile sociale. Să spui nici am gândit aiste andamusi cu armâni pentru sonii vizuși niscânță de ei și tu am dreptul într ochii, te andămusiși cu ei. Nu spui care este andamos și țarmasia și tu, Gian, cam multul. Tu ești în armasia, ești prota. Prota minare ți-a trai eu. Eu nu eram la vâr, și loc la vâr soțată, nu mi-aveam miștecată, aveam și problemă, aveam tu fumeale, nu puteam sfucul, nu mi-aveam miștecată cu armâni. Cunoscui niște câțiva oameni pe Facebook pe care mi dus la prota Andam și ce sfeați Belgrad Trăpen Armânescu. Acolo vizuia de aproape oamenii ce aveam avzit maștre. Nu vă ascund, când îmi țeam, aveam ceam antirse. Și mă duc și nu mă duc, se va ți către mine, cum va ulea ananță. Ama mi duci, tu turnata, eram mult hârșit, că ți-ai cunoscut de aproape, văzut de aproape oamenii, ce avea mare acție, oamenii ți-a dat mult lucru, oamenii ce s-au vădămat, aia strălugorii, să zice limba armânească, să zice armâname. Văzui oameni ce nu sunt practori, fără cum să ducă așa, nu știu ca să duchești ți asta, practori. Nu duchescu? Spai, catascu, cum? Zima multul textul și v-ați duchem dit nu sunt oameni ce vor să ne dară nea propagandă, să milea cu ei, smiliate cu ei. Nu vă să lăctească mintea. Nu sunt acteri oameni. Sunt oameni ce se mântuiesc ca mine, ce zduchesc ca mine, ce nu vor să dară vărul teață, ce nu vor să dară vărul teață toieladă, ce nu vor. Sunt oameni buni. Cu două zboare. Sunt oameni ca noi. Sunt oameni ca cum și toți. Și totodată eram mult hărșit că adrai că cunoscui oameni de toate marginile din Balcan și mi feci soț cu mulți de ei.
Mușat că v-am dămucit acolo, Belgrad. Și vedem că și esti zili să dar și alte eventuri îndreapte de estul centru, cu spunere de cărți armănești, tu mai mult că să bazi de Macedonia de Arațili și ne hărți mult tot ea este lucru. Să spui niheamă de cum a hurhiși să dar tine ațeli matimati, știi limba grățească, știi limba armânească, tituța ței vor sli în viața este dau limbii. Cum a hurhiș, care fu furnia ti care a hurhiș și cum de se Furnia a fost ficiorile mei. Eu la ficiorile mei nu am visa armâneță. Nicotira mea nu este armână, nu bânăm acolo era armâni, noi ca să 2 ani geam de oa, nățeam acolo, nățeam aiurea. Nu am visa armâneță la ficiorile mei. Amatoră tehnologia, intra puterea și-l petrec ca să țu, îmi dau zboare. Și-l zic, bună ziua, ți-a dragi, cum știți? Astăzi este nercuri, astăzi este joi, asta e actare, chirolul asta și nu multe zboare. Un calendar, calendar. Asta le-a trei a mei ficiori. 3 ficiorile a mei, 3 nipoți. Am pagalea și adunară mai mulți ce vor. Toate este. Atrai niște de grupuri, le băgai pe protosfeațuri soți cu mine pe Facebook, le atrai soți pe Facebook, atrai niște de grupuri și doar le petrec actere nici texturi, când am chero, că mi-a ca și multe, și aia este un lucru doar și față trei ficiori. Eu am gripsesc texturi armânese, ce le preaduc pe gărțeaște. Texturi armânese, ce le preaduc pe gărțeaște și le achicășească ei. Am mai este doar texturi, am alilea în apă, da? Nu sunt găsesc texturi ce le aprucheze, ce le așuți pe armânese. Și așa zici, cu unul tu fechi, varcăm 2 puli, zici. Va petrec cu anapă, da, texturile la soți și la armâni de diaspora, ce vor să înveață. Nici că îmi dau zboare gărțețe, că limba armânească are multe gărțețe zboare în udru. Ama știi și gărțețe, aia zboare, va le achicășește machine pe armânească. Ca nu a sparge să învățăm cam multul. Și mi-a resește că matematici la dar tini, că tini bați de apoi și audio. Ca să saf de gini. Bac audio că cum pe mea avdă? Nu prindem schimbă mașină, prinde și savdă. Cum zic cu este? A avut și nu știu, strategii, când adrașa este matematici, lua și urnechi de uva, e cum a închisi? Nu. Sigur, mi-mi dă eu, cum vreau să-ți facă televizorile a mei. Aia este ce nu adrai. Când era nici, le-a dat toată, ce sunt mări. Ama, îmi zice, multe ne bați. Cană oară nu este amânat. Nu e asta. Și mai așa este ce altul. Cum tine am învățat și să îngrăpsești la Ilichea de 60 și ceva de ani, ei sunt multe ca matine. Tot arhiv 72. Mulți ai înainte. Să ai și mulți și buni. La Liani, vizum că nu adar maș matemati. Amatini, cum ne spusești că ai mari mirachi te ambițari tot, na? Și vrei să ai hari să înveți. A hurhiști o filisești și mintimenia asta artificială, AI, și adrarii cântiții armânești. Cum se face acest lucru? E doar avizui un lucru și mi tu și vizui
care farmoghei băga, La lien eu nu... Gata, te ved. Nu te mai atenționam nici. care farmoghei cu Felișană și depus și eu aceste farmoghei pe a meu computer, știu seamă anglichește, vizui, eu prinde bac sticurile, vizui, eu prinde scaftul cum să-și facă cântecul și axi adrai și aia lucru. Aia mi-a stat doar mult, știi cât e. Avem doar cântiții armânești adrate de intimidia asta artificială. Aia este. Întreabă, eu anul ce trecut, zici, a mea li cântiți, a mea li pe imă de nu vă le dar văr cântiți, nu vă scât de văroare. Zici, vă mea îngripsescu, vă-mi duc la un școlie de mușichii. Vă-mi duc la un școlie. Zici, a cumpărai un armoniu, zici, doar vă-mi înveți mușichii, tu eram de să dar eu. Am venit aia să doar ai farmăghei și luața aia este lucru, nu vă înveți mușichii, le bag acolo, le scoate. Cam mai lipsește de acasă, poți să doar muzichia tora pe internet. Tora, știi ce am adrat, am băgat văr 40 pe imă de aia să ți-am gripsei eu, le-am adrat cântice. Și am adrat una listă, o bag și ascultul ațeale cântice. Unul se hate și disă, ascultul armânește cântice a mele. N-am ananche de vârtul ăla. Se pare că lipsește Nica Andrizeari, se pare că ea se va acum nu lipsește acolo, tu cântiți le adrati cu AI? Are, îmi treia. Asta acolo mușichia o bagă gine. Bagă bună mușichia, gine o bagă. Meșură, adară, sunt toate gine. Profora ioare. Când o zbură cu limba, nu. A noastră limbă nu e asta îngrăpsită iuba, nu e asta cunoscută. Nu le da multul gine. Nu aflai tropul cum să le îngrăpsescu, să adevășească gine și îmi scoată zboarele ca cum prinde. Asta va cheamă lucru, cheamă căftare. Vă aflăm barțină și la asta. Vă adrăm. Vă-și facă și asta. Altutora, mulți... Mulți oameni din lichia ta plâng că le se oraște. Și nu știu, ți urnechi poți să dai tine, ți poți le zici cum să adă să le se orască. Urnechi nu pot stau a vârnui. Nu știu om să vă dau urnechi, nu știu. Ama se oraște, că nu au să se adară, asta vă zică că le adară toate și doar așteaptă să moară. Nu voi doar, eu nu știu actare om, nu vă mor, vă spânesc, am multe să adar, ne lipsește chirolul, doar au știu, am dorm țință și hăți, ne ajunge. Țință și hăți noaptea și de apoi pot să adar multe. Ma nu e așa este ți-adar cu șbesle, să-mi treci cu nicutira, ți-am gripsesc cu eu șurpul stizme, adar stizme, cu cețar, adar șahtări lucruri, ne acasă și mână, nu pot șet. Și om ce nu poate șadă. Aia să vă zic că nu le adrai toate când o prindea, tora nu pot șet și prinde și adar nega. Asta e asta. Ama și eu mult hârșit că am să dar lucruri și ca-și vor și alții să fie hârșiți, să află lucruri, ți-l arșescu și să dară acele lucruri. E doar am așchibă și pe armânesă, magene, că am așchibă armâni, m-aș aduc aminte acele ce trecură,
pe limba va scărșească multul. V-ați văzut cu asta, anul ce trecut, avem în școala noastră una seară de poezie. Acolo. Ne adunăm cu un alt soț. Tu chora te amintași, Ionocori? Cu care eu mi-amintai și Ionocori. Era și un alt soț acolo din choră, are îngripsit și nici când. Și o împărțim. Părăstășim fără două pe ema de alții pe itați, am multul cu a noastră. Una a mea, una a lui, una a mea, una a lui. În blearele ce ședea și avzea trăplota oară poezie armânească de oameni de toară, de noi, pe limba lor, știu de șeră, nici când de plângea, plângseră acolo. Tu ai asta lăvoriți și feații. Așa este multul. Azi și acasă cu ahtări, cu armânesă, își va vedea că banii ăștia îmșată, și bună, și nu vă vor să șadă, și nu vă lăsa orască. Și va deschide și o rexetibană, că mea, și bana este cam Accent pare, nu știu. La Lian să spui că ne ducești așa de fete, de ficiori, ai una taifă cu trei ficiori, un ficior și da o fete, să zburăși să ne cheamă știei. E doar să zic, geni, tu aia să ne duci în geni. Avem 3 buni ficiori, ne teateră multe care ficiorul ăsta însurat, fetele sunt mărtate, adrarea lor fumele, avem 5 nepoți, schimbă geni. Alte nu voi, îți zic, 3 ani. Zbânează. Ne apruchem ni cheamă și de bitisită, ama ninti, băgăm întrebările de bitisită, care să ai vrăminduiare de cum se apruchem, mea că torai nipot, cum se apruchem cam mai mult o niții de geanul armonesc. Asta nu lu știu. Știu gine că tinerile am avea de bune lucruri, îmșate lucruri, vaină. Câțești nu iasă un cântec cu zboare armânesă, prot la Eurovision. Limba, nu are de... Limba, ca să vrem una limbă țească ei, tu te poți să le dară. Că să nu. Nu ne băgăm tu minte, este lucru. Va vine oara. Mai avem și una întrebare de la Santa Gica, care zice, desi știți, vâră altul de locurile a voastre, ți îngrăpsește armânește. Știu că îngrăpsește Exarco. Gheorghe Sarcu. Gheorghe Exarco, știu că îngrăpsește. Știu că are îngrăpsit ca baia el, manete, sarea cățată cu aeste. Știu că îngrăpsește cu la Lenciu. Nu știu văr altul. Mă, vaiasă. Pagalia. Serios, la Liani, mi-a ajuns și tu bitisita Mabetiei și avem și tinetele întrebări ușoare de bitisită. Ne spui un zbor armânesc cu țarihare. Avem multe mșate zboare. Mai multe mșate. Tochirolul de Șoni, este ce mi-a adus în Varligara, este zborul Ambunarea. Ambunare. Este ambunare uva armânească lume.
armânile de iuță două prinde și se află un trop și se ambunează. Dure aia polem să avem 200 de ani. Vineră noi bârnuri, vineră oameni alții, prinde să ne apruchem, prinde să ne îmbrățăm, nu prinde schima Horia, prinde să aflăm a este să ne aduc mai aproape și să alțăm ațeale să ne despart. Ambunare, asta e și putem să adrăm de tu minduiarea ta, care să ne ambunăm cam multul, și putem să adrăm de adun. Așa si v-am ușat. Strambunarea? Să zburăm, să ne aflăm, să zburim cu anantul. Alian, eu numai tati ved, nu știu, călcași țiva acolo? Miminai geamă? Miminai geamă călcai. Yes. Zburam, ți putem să adrăm noi armânii mșata și de adun. Să zburăm în anantul, să zburăm și nu băgăm chiadice, să zburăm. Avem multe ce va ne aducă aproape. Sunt multe psâni ațale ce ne despartă. Și le alțăm ațale și să ne cățăm din nou cu aeste ce ne aduc aproape. Așa sibă, meaș, cu bârnul avosuș, cu nalele bârnii, ți vine rădupuș, ți bânează zățăm tonă, este cama deșclisă, e ordinarea și pe mediile sociale și ordinarea peste sinuri este mult cama lișoară. Avem mare nădit o nouă chiroții vazină. După zbor, ini și mâncarea. Ce mâncarea armânească, Sarihari? Mâncarea ca armân Gheoșiu nu pot să nu mersească pe perchițe gripsite cu ghiză, una asta. Ne așeaște mult fripta carne, ce vermelul ne așeaște mult. Nel, etru, tu ciureap, iată sublă, aia este, măcări armânesă. Și ora să ne spui, știi, vără cântic. Întrea. Ne așeaște mult cânticul când va ina arușul mai. Pe armânesă și pota sarderii anixe pe gârzeță. Am aeste cântice sunt vechi. Eu limba o voi yi. Eu voi κάθε an și un nou cântic se va cântăm toți și va aibă succes. Asta voi eu. Mi-așez cu multul cântecele se scoate sârmaguțe. Multul. Pe noi, mi-așeră multul cântecele se scoase Vasile Niceacu. Multul. Olele. Mi-așez cu cântecele ce toarnă, vechile cântece ce le zice Mara, așa cum le zice. Mine mi-așez cu nouăle cântece. Eu limba o voi ei, nu o voi frumușiu. Rața zici, cu limba asta, pot să-și facă multe și mari lucruri. Băgăm tu cap. Aia este lucru și îți luptăm și dalihea. Tu bitisită care asta e un zbor a ține Mutrescu. Asta ține Mutrescu. Prota, voi să le zic și nu bea când o acasă Timonia. Când o duc amaxia. Când o aduc amaxia. Și nu bea. Și știi, bă, că
m-am sus de tute, este vigliarea, este asfalia. Altul, să ne măiduim toți, să ne mătrim a nostru lucru, să dăm ghine aia este ce sunt între noi și nu ne cățăm cu aia este ce adare anantul, ca să putem să ajutăm, ca să putem să dăm văr bun zbor, ama nu mași să spărgem, zicem urât de zboare, să adrăm toate astea, mășcărălec să adrăm. Bana este scurtă, tatea, vas mutrim îmbunarea, așa cum se știe. Ambunarea. Lucrurile bune și îmbunarea. Aristo molto l'Ariane, hârsi molto ti moabeta di tora seara și mai că zicești de cânticul când va zina Roslu Mai și noi cu mintea la Roslu Mai și la mușata primăvară, că avem iarnă ziua. Le ducem și amutitorilor a noștri seară mșată, seară bună. Ne vedem cu ghinii alantă săptămână, cu altul oaspi. Vă așteptăm cu mare mirachi și la alianță ați urăm multă sănătate și ghineață și să scoți tu migdani ca multe alte mușuteți. Poema ti cântiți iti vretini. Care sunt multă, schiți ghine și le iertați-mă că aș dus ceva să nu vărșește. Eu pisipsesc că nu foarte tare lucru, ama și vă urăm seară bună tuturor.